cu viața mea, ce faci numai să... De ce e supărată drăguța? Domnișoare Săcuță, de ce e supărată pe mine? N-am simțit greu vreodată și o știe lumea toată, mama și tăicuțul meu pentru mine au fost mereu. Am crescut pe un pat de bani, asta mi-a adus dușmani. Tăicuțul meu mi-a dat putere să le fac față la ele. Sunt despre eu sunt copil de băiata, au riscat și toată, vorbim de niște probleme și am tot ce-l împune. Eu sunt copil de băiata, au riscat și toată, vorbim de niște probleme și am tot ce-l împune. Această melodie o că mă reprezintă doar pe mine, Nicola Sax. E valabilă pentru toți copiii de Vangata, și anume pentru băiatul Lucaco Șevalia, pentru Denis și pentru surioara lui scumpă, pentru Denisa. De Santo și-a respectat întotdeauna cuvântul și de-aia îl face studioul numărul 1 din România. Viața mea e o vacanță la nivel de performanță și în bani și caracter. Știți că sunt bombardier, mulți vă-nați norocul meu să-l țineți ca pe un trofeu. Talentul de la mama mea nimeni nu poate